Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint o rețetă de omletă cu brânză tofu. O rețetă pe care am făcut-o deoarece am dorit o variantă cât mai apropiată de varianta originală, de varianta de omletă cu ouă. Dar vă spun că îmi place mult mai mult această variantă vegană. Este foarte gustoasă și foarte delicioasă. Pentru această rețetă eu am folosit 250 de grame de brânză tofu, 2 linguri de drojdie inactivă, 150 de ml de lapte vegetal sau apă, 3 linguri de semințe de chia, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust, 2-3 cepe mici verzi, 2 linguri de ulei extra virgin de măsline sau un alt ulei vegetal, o linguriță pudră de usturoi opțional, o linguriță pudră de turmeric și condimente după gust. În laptele vegetal, 150 de ml, am adăugat cele 3 linguri de semințe de chia, aproximativ 45 de grame. Am amestecat puțin și am dat acest lapte deoparte. Într-un bol am pus brânza tofu, 250 de grame. Această brânză este făcută de mine în casă. Este foarte ieftin de realizat. Din jumătate de kilogram de boabe de soia mi-au ieșit aproximativ 800 de grame de brânză tofu, deci foarte ieftin. Rețeta o găsiți pe canal. Am adăugat fulgi de drojdie inactivă, 2 linguri, vegeta fără monoglutamat sau sare după gust și o linguriță de pudră de turmeric, curcuma, cum se mai spune. Apoi am tăiat cele 3 fire de ceapă verde, le-am tăiat foarte mărunt. Și le-am adăugat în bolul cu brânză tofu. Am adăugat și uleiul de măsline extra virgin, 2 linguri, și laptele vegetal, 150 de ml, cu cele 3 linguri de semințe de chia. Și am amestecat până s-a omogenizat toată compoziția. Apoi am pus o tigaie la foc mic spre mediu, am uns-o cu puțin ulei de măsline extra virgin și am turnat această compoziție în tigaie. Apoi am așezat-o frumos cu o furculiță. Am pus capacul pentru 5 minute, apoi am luat capacul și am mai lăsat aproximativ încă 5 minute. Am pus o farfurie ca să pot să întorc mai ușor omleta, am întors pe partea cealaltă și am lăsat-o la fel între 7 și 10 minute la foc mic spre mediu. Apoi am răsturnat-o pe o farfurie. Acesta este rezultatul pe care l-am obținut. Gustul este foarte delicios. Deci îmi place această omletă foarte mult. Este mult mai bun decât varianta originală. Eu vă doresc poftă bună. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă. Totodată aștept reacțiile dumneavoastră în comentarii. La revedere! O zi bună!